Cu cine mă rog în biserică? Disciplina, religie, cultul ortodox, clasa 1. În Sfânta Biserică mă pot întâlni cu preotul, diaconul, dascălul, cu persoanele de la pangar, adică de la magazinul din biserică, dar și cu alți credincioși. Să învățăm despre rolul acestora pentru a putea relaționa cu ei. Preotul. Preotul se roagă pentru noi. Ca să știe pentru cine să se roage, îi dăm un pomelnic. Pomelnicul este lista cu numele de botez al nostru și al celor dragi nouă, așa cum o observați în imagine. Listă pe care o dăm părintelui sau preotului pentru a ne pomeni în rugăciunile de la slujbele religioase. De asemenea, preotul ne oferă diferite sfaturi. El organizează activități pentru copiii care vin la biserică, activități care se pot desfășura duminica sau în vacanțe. Diaconul. Diaconul ajută preotul la slujbă sau la alte activități organizate de biserică. Dascălul. Dascălul este cântărețul bisericesc. El ajută preotul la slujbele religioase. Uneori, la unele biserici există cor. Membrii corului cântă rugăciunile de la slujbele religioase. Aceștia pot sta în strana din partea dreaptă a bisericii, lângă altar, sau la etaj, în cafas, așa cum vedeți în imagine. În biserică mă pot întâlni și cu alți credincioși. La intrarea în biserică există uneori un magazin mic numit pangar. Persoana de aici ne ajută să ne putem achiziționa lumânări, icoane, cărți de rugăciuni, tămâie și alte obiecte religioase. În biserică vin numeroși oameni care se roagă împreună. Cu aceștia, noi putem desfășura activități de voluntariat, adică activități prin care ajutăm oamenii nevoiași. Să recapitulăm. Astăzi am vorbit despre preot, diacon, dascăl, despre corul bisericii, despre persoana de la pangar, dar și despre alți credincioși din biserică. Amintiți-vă ce am învățat urmărind imaginile.